Bună, dragilor! Astăzi vom juca Boom Master. Sunt la level 1 și vreau să încep jocul. Întâi avem o reclamă. Trecem peste. Vom opri reclama. Voi începe jocul. Acela era adversarul meu. Ok, voi trage. Adversarul meu la 36. Voi da. Să vedem dacă ajunge la el. Zic că e foarte prea departe. Știam eu. El va arunca cu sticluțe de alcool, cred. M-a nimerit. Încă o reclamă, dragilor. Trecem peste. Bun, dragilor, am revenit după reclamă. Voi trage în adversarul meu. Ah, ce aproape eram. Am scris la început. Era voi trage... Așa. Headshot. Da, mă oră. Finish him. Și am câștigat. Nu uitați să dați like și subscribe și să ne revedem. Goodbye!